Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. Vom vorbi, o să ajungem și să vorbim despre lucruri mai, să zic, concrete, practice. Cum să experimentăm această autoritate care Domnul Iisus ne-a dat. O să ajungem și acolo. Dar trebuie să mergem pas cu pas. Pentru că este un subiect așa de important. Aș vrea să citesc, să încep azi dimineață să citesc Luca 10 cu 19. Am mai citit. Iată, v-am dat putere. Aici putere în original este exuzia. V-am dat autoritate. Să calcați peste șerpi și peste scorpii și peste toată puterea vrăjmașului și nimic nu vă va putea vătăma. De Domnul Iisus zice, v-am dat putere să calcați peste șerpi, peste scop. Și când Domnul Iisus zice șerpi, scop, îți garantez, nu spune numele asta doar așa. Se referă la anumite realități. De fapt, lista este lungă. De zice șerpi, scop și apoi zice ok. Ai toată puterea vrăjmașului. Da. V-am dat putere. V-am dat. Cui vorbește? Vorbește celor 70. Dar, oare e doar pentru cei 70? Nu. Pentru că în Marcu 16, pentru că asta e foarte important. Pentru că degeaba cânti despre autoritate. Dacă crezi că asta e doar pentru cei 70 și cei 12. Da? Pentru că în Marcu 16, care o să-l citesc azi dimineață, de mult nu l-am mai citit acest verset. Doamne, mulțumesc că ați pus să-l citesc. Marc 16. Zice așa. Pentru că trebuie să vedem că aceasta, când Domnul Iisus spune acesta, iată v-am dat autoritate să calcați peste. Nu este doar pentru ei. Când tu crezi că e doar pentru ei, ți s-a luat deja sabia. În ziua luptei, tot ce o să spui este, o să spui ce o să spui, dar nu se va întâmpla de multe ori nimic. Pentru că ți s-a luat deja lucru cu care puteai să aibă impact. Marcu 16. Apoi l-a zis, versetul 15. Duceți-vă în toată lumea și propovăduiți Evanghelia orice faptură. Bun, hai să mă opresc aici. De ce azi nu spunem? Tu erai acolo când le spun asta? Nu. Eu eram acolo? Nu. Cei care te-au predicat Evanghelie sau cel care m-a predicat Evanghelie era acolo? Nu. De ce nu spunem de aici? Asta a spus doar celor 12. Noi astăzi nu predicăm Evanghelie. Asta a zis doar celor. De ce nu zicem asta? Nu, asta e doar pentru cei 12. Noi nu mergem în lume să propovăduim Evanghelia. Nu am fost printre cei 12. Sau cei câți erau. Nu e pentru noi asta. E pentru cei 12. De ce nu zicem asta? Dacă tu nu poți să spui că ce a zis mergeți propovăduiți Evanghelia orice faptură. Dacă nu poți să spui era doar pentru ăștia 12, n-ai cum să spui că ceea ce urmează e doar pentru ei. Ori de la bun început, aici, de la versetul ăsta, zice, nu, asta nu ne interesează, nu este pentru noi, era pentru cei 12, da? Direct ne oprim și atunci sarim pagina asta, n-are niciun rost, da? Ori, înțelegem că da, vorba cu cei 12, dar când vorba cu ei, vorba și cu ei și mai departe a celor care aveau să devină ucenici. Bun. Cine va crede și se va boteza,
va fi mântuit. Știu că lucrurile astea se cunosc, dar e bine să revenim la lucruri de bază. Cine va crede și se va boteza, va fi mântuit. N-am auzit nimeni să spună asta era valabil doar pentru oameni din vremea lui Isus. Dacă nu ești din vremea lui Isus și crezi, n-ai cum să fii mântuit. Vezi? Asta nu spunem că era doar pentru ei. Asta zice, da, cine crede și se botează este mântuit. Până acum e ok, credem. Că nu e așa complex să bagi cineva în apă sau într-o cadă. Credem până aici. Dar, cum au zis cei 10 care s-au întors spioni, țara unde ne-a trimis Domnul curge lapte și miere. Da, Dumnezeu a avut dreptate până aici. Curge lapte și miere și da. Dar să luăm țara, nu aici a avut dreptate. Adică alegem ce să credem în ce zice Dumnezeu. Mai departe. Cine va crede și se va boteza va fi mântuit, dar cine nu va crede va fi osândit. Versetul 17. Versetul ăsta. Acum să vezi că Luca 10:19 v-am dat autoritate peste întuneric, să vezi că nu e doar pentru ucenici. Cine va crede și se va boteza va fi mântuit. Credem asta, amin. Versetul 17. Iată semnele care vor însoți. Nu pe apostoli. Nu. Ei deja l-au experimentat. Iată semnele care vor însoți pe cei ce vor crede. Simplu. Cei care o să creadă ce? Mesajul apostolilor. Și probabil apostolilor l-au zis. În numele lui avem autoritate. Avem exuzia asupra întunericului. Au crezut și asta. Și iată primul semn. O să citesc doar primul semn astăzi. Zice, iată semnele care vor însoți pe cei ce vor crede. În numele meu vor scoate dragi. Fratele meu, sora mea, aici nu e vorba de ucenici, nu e vorba de apostol Pavel, nu e vorba de, nu, Pavel nu e atunci, nu e vorba de Petru, nu e vorba de Ioan, e vorba de cei care vor crede, e vorba de tu și eu. Iată v-am dat putere. Iată semnele care vor însoți cei care vor crede. În numele meu, acolo începe. Vor scoate dragi. Nu zice eu vor scoate, zice ei vor scoate. Deci autoritate nu este doar pentru primii ucenici. E pentru toți care vor crede. Știi de ce? Pentru că Domnul ne-a rânduit să avem impact în lume, dar în lume este întuneric. Și știa că nu putem avea impact dacă nu avem exuzia, autoritate peste dunamisul, puterea vrăjmașului. Deci autoritatea nu este un lux. Autoritatea este o necesitate. În numele meu vor scoate dragi. Celor care vor crede. E important ce crezi. Îi spun, e important ce crezi. Un aspect despre autoritate. Un aspect important. N-ai autoritate pentru că te trezești tu că vrei să ai. Bine, poți, când vorbim de autoritate, dacă, de exemplu, vrei să inspiri frica și să fii brutal și rău cu oameni, da, poți să-ți creezi un fel de autoritate, dar vorbesc de autoritatea spirituală. Ascultă bine ce urmează. Chiar și diavolul a primit ce are. Când ia Domnul Iisus și îl duce pe munte și zice,
îi arată împărățiile lumii și slava lui. Zice, închină-te și ți le voi da. Căci l-am primit și dau cui vreau. Chiar și diavolul ce a primit. Cum și ce, asta este o altă temă, nu este asta dimineața. Dar aș vrea să înțelegi, nu te trezești tu, că vrei tu și spui am autoritate, nu. În împărăție, autoritate se primește de la împărat. Este împărat care l-a ridicat pe Aman. E împărat care a poruncit anumite lucruri despre el. Până nu vorbește împăratul despre tine, nu se pune problema să ai autoritate. Acum intrăm în subiect. Până împăratul nu spune anumite cuvinte despre tine, nu putem vorbi de autoritate. Până Faraon nu spune anumite cuvinte despre Iosif, Iosif n-are autoritate. Până împăratul îi zice, sunt împăratul Egiptului, nimeni nu va mișca nimic în țara aceasta decât prin tine. Când a vorbit, atunci se face transfer de autoritate. Când Domnul ne-a dat puterea să calcăm, atunci când Domnul Iisus a vorbit, când a zis, iată vă dau, sau când a zis, iată semnele care vor însuți cei care vor crede. Când El a vorbit despre noi, atunci ne-a dat autoritate. Ți-am zis, autoritate e diferit de dunamis, e diferit de putere. Autoritate ai nevoie doar să vorbească cel care are autoritate. Zice, du-te fasta și dacă el are autoritate, când el a vorbit e de ajuns. Problema este ce te faci când nu crezi ce ți-a spus împăratul tău. De ce nu credem că numele lui putem scoate dragi? Pentru că nu știm cât de puternic e el. Dacă am ști, n-aveam probleme. Dacă, de exemplu, întâlnește un unchiul de-al tău care este milionar, zice, de Crăciun îți cumpăr un, nu știu ce, mașină care costă, hai să zic, 50.000 de euro. Dar el e milionar, n-ai nicio problemă să crezi asta. Că pentru el, adică dacă e multimilionar, pentru el acei 50.000 de euro e nimic toată. Însă, dacă colegul tău, nu sau o altă rudă, un alt unchiu, care tu știi că nu e bogat, adică e, cum să zic, are venite medii, așa, și zice, uite, o să-ți ofer mașina asta de 50.000 și spui să puțin, nici tu nu ai o astfel de mașină. O să-ți fie greu să crezi. Când ți-e greu să crezi ce Dumnezeu spune de supranatural, ascultă, când ți-e greu să crezi, e pentru că în mintea ta, vrei, nu vrei, dar asta este realitate. În inima ta, Dumnezeu e deocamdată mic. Știu că sună ciudat, dar asta este realitate. Când ți este greu să crezi ce zice Dumnezeu, înseamnă că este încă mic pentru tine. Și uneori chiar modul cum ne închinăm lui Dumnezeu arată cât de mic este. În postură care avem. Cât de mic este mintea noastră, bineînțeles, Dumnezeu nu e mic, e mare. Dar percepția noastră e o altă problemă. Dar asta este autoritate. Acolo începe autoritate. Când vorbește împărat. Dar ai o mare problemă dacă ce ai zis împărat tu nu crezi. Dacă ce ai zis împărat despre tine nu crezi. Pe atunci, pe ce bază vei exersa autoritate? Pe ce bază o să spui unui demon,
îți poruncesc în numele Lui. Pe ce bază? Dacă tu nu crezi ce a spus împăratul tău despre tine. Și când Aman, împăratul ăla și vă zice, ok, bun, te pun peste, acum e, Aman a crezut. A zis, da, asta e împărat. Ce a spus, trebuie să fac. Și sigur, în ziua respectiv, a ieșit de acolo mergând un pic altfel. Parcă avea aripi. De ce? Pentru că a crezut ce a spus împărat. Iată v-am dat putere. V-am dat. A dat la biserica sa. Este dat deja. Nu e ceva care trebuie să ne rugăm să ne dea. Este dat deja. Problema este să realizăm că este dat. Și apoi să învățăm cum să o folosim. Iată v-am dat putere să calcați. Și aș vrea să închei azi dimineața spunând că nu folosești puterea care ți-a dat-o, autoritatea care ți-a dat-o, să calci peste puterea vrăjmașului, poți să te aștepți la un lucru. Peste tine să se calce. Și despre asta o să vedem mâine. Dumnezeu să te binecuvinteze.